Cascadorel cel ciudat. Bun venit la marea dezvăluire a noului meu autoportret! Wow! Este ceva deosebit. Mersi! Eu zic că prinde spiritul real al... Ce-i chestia asta? Un mini-elicopter de la cel mai recent concurs Cascadorel. Au dat drumul la sute ca el prin toată insula. Așa se explică incendiile din ultima vreme. Încotro, Timi, la fabrica de artificii, la Palatul Popcornului sau la Muzeul Bezelei? Unul dintre elicoptere e marele câștigător. Nu prea pot citi că e cam ars. Câștigat o zi senzațională la concursul Cascadorel. Am câștigat! Scrie nu ai câștigat o zi senzațională la concursul Cascadorel. Cum? Unul dintre noi trebuie să zică... Eu n-am zis nimic, asta l-ar distruge. Știu ce-i de făcut. Unul dintre noi se va preface că e Cascadorel. Hai mai bine să-l sunăm pe Dorel să-i facă o vizită specială. E o mega vedetă. Numărul lui de telefon o fi cel mai păzit număr din istorie. Nu avem timp de pierdut. Centrala, dați-mi-l pe Cascadorel. Cascadorel la telefon. Wow, a fost mult mai ușor decât mă așteptam. Howie e cel mai mare fan al lui Dorel. Ne trebuie pe cineva care îi seamănă. Poftim! Va fi distractiv. Vei juca rolul unei vedete. Alo? Eu am să-l joc pe Viorel. Îl cheamă Dorel. Detaliu minor. Uite, încearcă porc. Porc e renumit. Eu polonic, iodeleiu. Așa nu o să meargă. Va trebui să-i dau vestea lui Howie. Gata. Ia stai puțin. Rață, ai dimensiunile lui Dorel. Am și aceleași dimensiuni ca ale mele. De acum ești Cascadorel, cascadorul suedovlac renumit. Așteaptă, mă duc să-l aduc pe Howie. De ce e bavețica pusă invers? Da, aș putea apărea imediat să-i spun salut marelui fan. Dar, domnule Dorel, nu puteți pleca. Se adună mulțimea ca să vadă cascadoria de reclamă. Succesul noului lanț de clinici dentare depinde de ea. Dorel va face curând multe cascadorii. Până atunci, nu uitați, faceți zâmbetul și mai zâmbăreți cu noua mea proteză cascadoare, Cascadorel. Cine a fost? Nu-mi vine să cred, vine Cascadorel. Cum îmi miroasă respirația? Mai lucrează la ea. Caracatiță, adevăratul Dorel vine încoace. Da, știu asta. De aceea am să plec cu Howie spre foaier. Nu, Dorel cel adevărat, chiar vine. Da, chiar Dorel cel adevărat vine. Fac cu ochiul. Noi plecăm. Așa, ca să poți câștiga concursul, ai să porți ochelarii unsuroși, ochelarii cascador. Wow, totul arată unsuros. Face parte din noua experiență Cascadorel 4D unsuroasă. Și vei purta și casca asta ediție specială limitată. Te aud destul de greu așa. Asta era ideea. Păi că ai diaree? Caracatița a zis că are diaree. Așa, Rață, răspunde la întrebările lui Howie prin da sau nu. Prin da sau nu? Așa, deci ești pregătit? Prin da sau nu? Scuzați-mă, domnița, scuzați-mă. Iodeleiho! Cascadorel! Ia-că-te-mă, spuilor, în carne și oase. Știu ce gândești, e mult mai înalt și arată mult mai bine decât credeam. Mi se spune des asta. Îți sunt fan înfocat. Trebuie să-ți pipăi fața. Păi nu știu dacă tocmai... Nu par să fii Dorel deloc. E din cauza ochelarilor, până te obișnuiești. Bine, acum iată-l pe Dorel, din nou. Eu sunt Dorel. Cascadorel, bun venit la cabana noastră. Îți putem oferi ceva? Un pahar cu apă, un sandwich, combustibil. N-are nevoie de nimic. Îmi doresc de mult un yo-yo. Poftim? L-ai auzit, amice, vreau un yo-yo. Atenție la tablou.
Mă duc să caut un yo-yo pentru Dorel. Până atunci vrei să facem diverse? Prin da sau nu? Rață? Tu ești? Nu, sunt Dorel. De ce te prefaci că ești Dorel? Așa mi-a zis Caracatița. Caracatița, adică nu am câștigat o zi senzațională la concursul Cascadorel, iar voi ați făcut asta ca să nu fiu dezamăgit? Prin da sau nu? Yo-yo, yo-yo. De ce n-avem jucării yo-yo? Salutare! E Purica? Nu este Dorel cel adevărat, l-am sunat eu. Am venit să-l văd pe marele fan! Serios, e uluitor! Ți-am văzut toate filmele și... cred că avem o mică problemă. E nevoie de o schimbare rapidă. Ei, Dorel! Dar sunt aici! Da, așa-i. Dar ia uite, soneria a căzut după teșghea. Poți să mă ajuți, te rog? Bine! Oh, bună! Dorel, vrei să te ghemuiești după teșghea pentru că... Cum să nu? A fost simplu. Bună, fan înfocat! Wow, Rață, felul în care îl imiți pe Dorel îți iese mult mai bine. Imitare? Aui, e Cascadorel cel adevărat! Uite! Iodele! Sigur, hai, Dorel, cel adevărat, să stăm puțin împreună. Mersi, Rață. Poți să-ți dai jos casca și pelerina. Eu sunt Dorel. Nu, ești Rața. Rața nu există, doar Dorel. Mi s-a stricat jucăria yo-yo. Ai atâtea lucruri cu fața mea pe ele! Ți-ar plăcea ca eroul tău să-și scrie numele pe ele? Păi, Rață, adică Dorel, ai putea să-mi semnezi păpușa Cascadorel foarte valoroasă? Sau mai bine semnează-mi asta. Hei, știi ceva? Ai putea face ceva pentru mine. Este distractivă, dar aș putea mai bine să-ți spun povestiri de la filmările filmelor mele. Ce zici? Wow, Rață, se vede că ți-ai învățat bine lecția. Numele meu se pronunță de obicei Dorel. Vezi, scrie pe produsele mele. Sigur, Dorel. Asta a fost bună, Rață. Banii înfocați nu mai sunt cum erau cândva. Rață, ce faci? Sunt Cascadorel și sunt pe cale să fac o cascadorie. Nu te mai preface că ești Cascadorel, a venit deja! Da, așa este. Mi-ai adus jucăria yo-yo? Încă nu. Păi, Mi-ar plăcea mult să curăț mizeria din piscină, după cum mi-ai sugerat. Dar voi face o cascadorie specială pentru fanul înfocat. Mulțumesc, te descurci excelent în rolul lui Dorel. Sunt foarte nedumerit. E un început bun. Pe locuri, fiți gata! Cascadorie! Bine, Rață, ne vedem mai târziu. oare ce face butonul ăsta? Drăguț! Oare ce face butonul ăsta? Cine a pus o oglindă în aer? Unde-o fi Dorel? Cascadoria lui începe în 3, 2, 1. Iată-te! Mulțimea își pierde răbdarea. Cu yo-yo mă voi juca mai târziu. Pe locuri? Fiți gata? Marmelată! Salut! Cum a fost vizita specială a lui Dorel? E în ordine, nu trebuie să vă mai prefaceți deloc. Acum crezi că sunt adevărat? Eu sunt Dorel. Cred că tu ești Rața. Încântat. Cascadorel, ești chiar tu! Ei, mi-a plăcut mult să stau cu tine, dar acum Cascadorel e tare fericit să plece departe.
Se crede cascadorel. Ce mai tresnaie, nu? Deci, Dorel, ești pregătit de cascadori? Întâi vreau jucăria yo-yo. Scuze, domnule Dorel, n-am găsit încă niciuna. Nicio problemă, o voi folosi pe aceasta. Wow, Dorel, știi și alte șmecherii? Prin da sau nu